dacă îl judeci după haine, ai impresia că e un designer de modă, de ceva. Dacă îl judeci după chip, zici că e vreun nazarinean, e interesant că nu vine din trecut, ci vine dinspre viitor. Dacă te uiți în ochii lui, e foarte posibil să fii intimidat. Dacă se uită el în ochii tăi, parcă ți-e de unul. Dacă ai tu curajul să-i predici, s-ar putea să te simți notat, evaluat. Dacă îți predică el, în mod sigur se întâmplă ceva. Nu vei pleca din zona cuvântului lui fără să spui întrebări. În mod sigur, vei pleca cu un soi de frământare pozitivă în suflet și durează frământarea asta. Dacă reușești să cunoști omul pe care vi l-am descris, poți descoperi căldură, poți descoperi un spirit de părinte, profesor interesant, așa combinate, poți descoperi un foarte mult simț al umorului și o persoană care e foarte mult legată de Dumnezeu. Așa l-am cunoscut, așa îl am încă și acum. Trebuie să spun mult mai multe la să nu-i predic eu mai mult decât el. Așa că am bucuria, mă simt și onorat să îl prezint pe invitatul nostru special, pe profesorul, fratele Iacob Coman, care la acest eveniment va deschide Cuvântul lui Dumnezeu pentru noi. Vă doresc să plecați cu multe întrebări și cu răspunsuri la ceea ce va spune. Dragul nostru, bine ați venit. Uitați-vă la el, nu mă exagera gândit. Așteptăm, noi ne-am bucurat ca să avem inspirație, cred că și dumneavoastră ați făcut-o cum o faceți de obicei, așa că gândurile noastre așteaptă să spun apropo de GPS, cam în ce direcție să mergem în seara asta. Mulțumesc că știți să vorbească niște șuncii și neadevărat despre mine, dar e în regulă. Am zis din toată inima, vedeți. Bună seara, dragi studenți, și fiți bineveniți în lucrul acesta pe care l-ați ales ca un memorial al istoriei voastre. Am fost foarte atent la fiecare cuvânt pe care l-a listat Daniel, pentru că în spatele sensurilor oficiale am anumite interiorități care se leagă într-un mod special de el, încă de mulți ani, și reflecții pe înaintea noastră. De ceva vreme m-a sunat cineva dintre voi să-mi spune de aceste evenimente și să mă roage să fiu împreună cu voi. Sigur că dacă politic ar suna că prezența mea fluctuează, în realitate, voi ne-ați făcut prima să fiu cu voi. Și lucrul acesta contează pentru mine mult. Aș dori ca în seara aceasta să nu ne dezmințim din ceea ce suntem și să ne ajutăm de ani. Urmăresc de mulți ani evenimentele tinerilor noștri și felul în care se desfășoară lucrurile. Și unul tac, altul gândesc,
Aș vrea să vă pun o întrebare. Știe cineva ce înseamnă imn? Repet întrebarea. Știe cineva ce înseamnă imn? Probabil că punând întrebarea vă închipuiți că înseamnă altceva decât ceea ce știți. Pentru că, în mod firesc, toți știți ce înseamnă imn. Aș pune o întrebare. Dacă Domnul Iohannis ar cânta imnul țării în care locuiește, ați putea să vă surprindeți cum l-ar cânta, să fiu închipuiți. Îmi place să mă uit la fotbal. Nu sunt un futbolist bolnav, dar sunt. Și n-am înțeles niciodată de ce când două echipe joacă fotbal în campionate europene sau internaționale, se cântă imnul de stat. N-am perceput niciodată chestia asta. Da, am văzut ceva satiric, poate educativ. În momentul în care se cântă imnul de stat, sunt acolo 11 ciudați pe care, sau camera de filmat, trece pe la chipul fiecăruia. Și el nu-și dă seama, sau poate că își dă seama, că eu care am pe ecran îl văd foarte de aproape. Pe unul îl surprinde, este mestecat, pe altul îl surprinde scuipând, pentru că ăsta e fotbalul. Dar între cei 11, adesea, camera de filmat surprinde pe doi frăiuși care stau ușor mai într-o poziție de vieță. Cântă și aproape totdeauna unul sau doi din 11 chiar plâng. Dacă vrei să faci o istorie biblică, atunci trebuie să contribui educativ la ea. Spune-mi bine, dacă există un imn al curs, să fie din. Dacă nu spuneți-i câte popular sau spuneți-i albanează sau spuneți-i cumva. Dar dacă la un festival național, când imnul Anicus ridică-te în picioare și pune mâna pe inimă și cântă. Dacă nu-l numi. Refuză-ți anii de facultate. Refuză-ți înțelepciune. Dar atunci oasele de să primească o notă existențială diferită de tot ceea ce se întâmplă. Pentru că este imnul istoriei clare care s-a scris și care se va scrie. E așa că e ciudat ce se poate chiar barbar. Mă miră că ea se poate descrierea din Daniel și cuvântul barbar. Cum? Data viitoare. Eram tot așa, am fost studentul meu în Spania, în evangelizare, și când te duci așa în evangelizare, frații de acolo s-au fost studenți, te scot așa, pe Socotescu, din exotic, veniți undeva, unde n-ai văzut nici pâine, nici franțeză, nici nimic. Și te plimbi așa pe oraș ca să vezi și ceva să aduci ca și, mă rog, extraordinariu. Și intrăm într-un magazin de arme. Și la un moment dat mă cheamă râzând în hohot. Și mi-era o armă, era o secure, cam cât Biblia mea era partea de metal,
și îmi iau o coadă nefinisată de locul de vreo metru și ceva spre 2 metri, noduloasă, și zice, îmi place? Noduloasă, curia aia dacă niciodată, dar n-am fost atent de ce mi-o arată. Sub ea scria acuie și scria Securia icona altarului. Dar în momentul respectiv trebuia citit coma altarului. Dragii mei, aș vrea să ne oprim în seara aceasta la câteva gânduri legate de însemnele voastre. Stop, scop, reconfigurare, traseul. Nu? Era aici o domnișoară care era așa de bucuroasă că Dumnezeu i-a schimbat, i-a reconfigurat traseul. Doar că din cele pe care le povestea, destinația era aceeași. Și dacă v-ați vedeți, mesajul din seara aceasta are ca titlu următoarea sintagmă. Stop! Schimbă destinația! Stop! Schimbă destinația! Am și un șart de telefon și când nu mă descurc, pun pe el la adresă și mă duc cu mașina și mă duc pe unde mă duce. Și câteodată pierd investiția care trebuie să fac la dreapta. Și după ce mai merg un pic apare acolo deschis, se reconfigurează. Dar nu pune o altă destinație, ci pe aceeași destinație. Mă conduce pe destinez. Problema generației mele și a generației voastre nu este traseul, ci destinația. Putem învăți trecerile prin biserică de la una pe săptămână la 7 pe săptămână, dacă destinația este greșită. Putem înmulți opririle de tineret de la 3 pe an la 300 pe an, dacă destinația este greșită. Mă simt dator și aș vrea să te simți și tu dator ca întâlnirea aceasta de la Timișoara să schimbe destinația noastră. Reconfigurarea traseului are într-adevăr farme cu ei. Ne poartă prin locuri mai ciudate, mai deosebite, cu descărcări de adrenalină sau cu noutăți. Dar dacă tot acolo ajunge, n-am făcut mare lucru. Dar cel mai important pentru o combinație este să-și schimbe destinația. Stop! Schimbați-vă destinația. În Epistola 4, capitolul 7, capitolul 4, Dumnezeu a poruncit versetul 2 să scrie următoarele cuvinte. Am să le citesc și apoi încercăm să ne surprindem în ele. Scriptura spune așa. Stăruiți în rugăciune. Vegheați în ea. Stăruiți și vegheați în rugăciune cu mulțumire. Ce elegant este Dumnezeu. Aș putea să spun că e chiar tare, generos. Nu mă împinge, nu te împinge. Nu mă calcă în picioare, nu te calcă în picioare. Atenția lui este sporită față de ceea ce sunt, față de ceea ce ești. Atenția lui este, dacă vreți, sensibilă față de ceea ce pot să fiu prin neglijență și față de ceea ce poți să fii prin neglijență. Și am observat un lucru.
dragi tineri, băieți și fete, la destinația pe care o avem. Suntem chiar capacitați cu o putere fantastică pentru a doborî capătul drumului pe care l-am pus. Dar nu mai este greșit. Dacă pun pe unul dintre voi să se roage, încep să mă simt jenat. Când mă întâlnesc cu filiala Târgu Mureș, când mă mai întâlnesc și vrem să ne rugăm, nu este niciunul a cărui rugăciune să poată depăși maxim 6-8 secunde. Și asta nu mai am ce am spus. Dacă este unul care insistă peste 10 secunde, după ce termină rugăciunea și crezi la el, poți deduce că are ceva probleme. Dar dacă e sănătos, între 6 și 8 secunde, a terminat totul. Asta îmi spune despre mine și despre noi, că nu avem nicio problemă cu traseul, ci avem o problemă cu destinația. Noi avem ca destinație lumea aceasta. Ne facem medici, ne facem ingineri, ne facem actori, ne facem profesori, ne facem artiști, pentru ca să răzbim în lumea aceasta. Iar pentru această destinație sau pentru această destinare, fiecare dintre noi este pregătit și care nu e, muncește și până la urmă dărâmă ținta aceasta. Dar, dragi tineri, pentru asta trăim. Încerc de mai multe vreme pe mine să mă reîncarc cu o existență spirituală. E cumplit de greu. Urmăresc viețile celor ca voi, fie de la catedră, fie de la Avon, să văd dacă mai există vreo plumă, vreo notă de spiritualitate. Și nu există. Sau există extrem de puțină. Și ceea ce ne dă putere, ceea ce ne antrenează să fim împreună, ceea ce ne face să ne zâmbim unii altora, ceea ce ne face să ne îmbrățișăm, ceea ce ne face să bifăm încolenută, cucerită, este destinația noastră care este fundamental greșită. Noi am fost chemați la existență pentru a impresiona pe un singur cine, și anume pe Dumnezeu. Dacă eu vă impresionez pe voi, nu-i mare scofală. Dacă voi mă impresionați pe mine, nu-i mare scofală. Dacă noi cei care suntem aici impresionăm Timișoara, e aproape egal cu 0. Sau dacă noi care suntem aici impresionăm globul pământesc, e același 0. Valoare are doar cel care impresionează pe Dumnezeu. Și aș vrea să vă destăi ceva asupra aceasta. Mulți ani în urmă, era o femeie tânără și extrem de frumoasă în informațiile pe care le am. Și era așezată undeva în genunchi. Nu știu exact dacă asta era poziția, sau era una mai plecată, sau era una mai magistrală. Știu doar că se ruga de atâta timp încât crea impresia că e beată. Și în momentul în care a lăsat de înțeles că este îmbătată,
un jucubăț de păstor ca mine s-a dus și era tot ce a zis, auzi, Dumnezeu, tu te și culcă-ți, face aici biserica de pomină, beată ce ești. Și femeia aceea frumoasă, înnecând și închinată, a zis, Sfinția voastră, nu-s beată, mă rog. Și nu cu frumusețea ei, nici cu solda dublă pe care o căpăta de la bărbatul ei, nici cu cinstea dublă pe care o dădea bărbatul ei în cercul lui de influență. Nu cu acesta l-a impresionat Dumnezeu. Știți cu ce l-a impresionat Dumnezeu? Cu rugăciunea ei. Dragi fete, iertați-vă că intru într-o zonă de intimitate duhovnicească. Mai mult la voi, care să încerce să-L impresioneze pe Dumnezeu rugându-se. Voi vă puteți să reconfigurați traseul și să treceți și luni, și marți, și miercuri, și joi, și vineri, și sâmbătă, și duminică, de câte 2-3 ori prin biserică. Dacă nu schimbați destinația, în același loc ajungeți. Voi puteți reconfigura imaginile din traseu. Să existe tot felul de siropuri din astea, cum e și poza pe care o aveți aici. Vorbeam cu cineva și îmi spunea, eu nu mă pricep. Îmi spunea, zice, la un congres în urmă sau la 2, nu știu, stăteam barcile la pe scaun și când am văzut imaginea, am zis, hai să vedem de unde au furat-o. Și s-au apucat ei că ăștia se pricep și imediat au aflat de unde a fost furată imaginea respectivă. Ați plătit-o? Știți, ați plătit-o? Nu, așa e la păcăit. Nu poți să te duci și tu la deal, să faci o poză la pădure și să o pui acolo. Da. Dar noi nu trebuie. Noi reconfigurăm traseul de autostrăzi, prin șanțe, de la biserică, cu o singură destinație. Știți care? Știți? Vă spun. Focul. Focul cel veșnic. Da. Pentru că, dragi băieți, vreau să vă spun ceva. Pe Dumnezeu nu impresionați, cum zicea Daniel despre mine, mi-a flămâță, cravată, chestii. Știi cum se uită Dumnezeu la chestiile astea? Ca la un șoarec. Pe Dumnezeu nu impresionezi prin rugăciune. Așa să vă pun o întrebare, dragi băieți. Când l-ați impresionat ultima dată pe Dumnezeu rugându-vă? Și cum ați făcut chestia asta? Noi nu putem să facem lucrul acesta pentru că n-am pus ca destinație vieții noastre acest lucru. Și pasajul pe care l-am citit spune așa: stăruiți, insistați, deveniți obositori, deveniți jenanți, deveniți needucați în a sta înaintea lui Dumnezeu rugându-vă. Unde-i poporul acesta? Unde sunt tinerii aceștia? Unde sunt bătrânii de felul acesta? Scop!
înseamnă să schimbi destinația. Iar lucrul acesta te înspăimântă. Nu mai semeni celor cu care mergeai. Nu mai există climatul între cei pe care erai. Nu te mai ajută dacă ai informațiile pe care le-ai avut. Scop înseamnă să schimbi destinația. Și din medic ceea ce e rău, din păstor ceea ce e rău, din fizician, din ce-ați ales voi? Să ai scopul, Doamne, vreau să te impresionez pe tine. Știi cum? Când ai plâns rugându-te? Sau când ai râs rugându-te? Sau când ai simțit că dacă Dumnezeu tace, intri în pământ? Sau când ai simțit că dacă acum Dumnezeu vorbește, vei lua foc? E așa că lucrul acesta nu mai există. Și știți de ce? Pentru că scopul meu și scopul vostru este altul. Stop! Schimbați destinația. Iar lucrul acesta începe cu genunchi. Ședeți, insistați, stăruiți în rugăciune. Să reușești să depășești cele 6-8 secunde fiind sănătos. Înseamnă că se întâmplă ceva între tine și Dumnezeu. Să depășești cele 6-8 secunde fiind echilibrat emoțional, fiind echilibrat nervos, fiind echilibrat în judecăți, înseamnă că între Dumnezeu și tine a avut loc ceva. Până atunci putem să reconfigurăm trasee de sute și mii de ori vom avea aceeași destinație. Și spune aici Dumnezeu, stăruiți în rugăciune. Știu, este atâta de demodată chestia aceasta, este atâta de nesuportabilă, o știu de la mine, este atâta de ingrată, este atâta de nebinevenită, când ca păstor fac ăla de rugăciune și ne punem pe genunchi să ne rugăm, este cel mai stupid moment. Orice altceva, să se cânte, sau să se vorbească, sau să se danseze, sau să se meargă undeva, sau să se facă bine, sau să se dea de mâncare la săraci, să se facă orice, dar să nu ne rugăm. De acord. Dar dacă nu ne rugăm, destinația spre care mergem e altul. Indiferent de ceea ce facem. Putem da de mâncare la săraci, putem împărta pe cei goli, putem să-i căutăm pe cei pușcării, putem folosi Sfintele cuvinte ale Hristos pe răstignit și înviat pentru a ne reconfigura traseul care ne duce la tine. Putem face orice. Dar dacă vrei să ai o sens existența ta la un băiat și fată, scop! Schimba destinația. Și pe Dumnezeu nu-L impresionezi. În afară
Mâncare la ospital dau și alții. De împărcat pe cei goli, fără și alții. De mers pe spitale, spun și alții. Dar de stat pe genunchi în rugăciune, stau numai sfinții. Și destinația ta și destinația ta e greșită. Schimbați destinația. Și Pavel zice așa, stăruiți în rugăciune. Și acum urmează a doua chestie fantastică. Vegheați în ea. Eram copil, poate nu pot să zic ce vreau să spun povestea asta. Și una din reguli era în fiecare seară ca să mă pun genunchi în pătuțul meu și să fac rugăciune în Tatăl nostru sau cea care mă dicta mama. Și mama dicta rugăciunea și îmi zicea, îmi punea să zic cu voce tare, ca să fie sigură că nu mă gândesc la joacă sau la ceva în timp ce mă rugam. Știa ea ceva, nu știu de la ce. Poate fi în viața ei. Mă rog, dar în altă seară, că ei vedea că intri în maniera aceasta de mic roboțel, încât o seară mă puneam pe genunchi pe pat, ca să mă rog, mama nu era lângă mine și mă rugam în gând. Și auzeam următoarea vorbă, în timp ce îmi și mușca una așa peste. Scoate-mă și pun-că-te în pat, nu pe genunchi. Mă dormeam acolo. Mi se plecau repede ce deșteptul cuvinte, eram obosit. Și mă dormeam pe genunchi la lucrul patului din așa zisă rugăciune. Aici Dumnezeu face un lucru interesant pentru a întâmpina experiența mea de copil sau de urmă și a ta. Și zice așa, vegheați în ea, stăruiți în rugăciune și vegheați în ea. Câți dintre voi v-ați spus dacă lapte la fiert? Probabil că toți. Și dacă ești între la lapte, ce se întâmplă? Se umflă și dă foc. Nu? Și stai cu ochii pe el ca pe butelie. Și dacă te-ai întors exact în clipa nefastă, auzi și spui, dar n-ați observat că în rugăciune eu și voi nu veghem nici cât pentru o cupă de lapte. Și atunci trebuie obraznic, dacă vreți, sau onest. Reconfigurarea alinului ăsta, atâta vreme cât destinația e falsă. Scump băieți și scumpe fete, dar niciun rost. Sigur că e faină chestia asta. Abia așteptăm procesul să se termine ca să ne putem întâlni unii cu alții. Nu mă l-ai văzut pe Coma, l-ai văzut pe Daniel, mai un pan, mai ceva. Chiar este chestia asta de capă de săptămână frumoasă. N-am nicio îndoială. De acord, și asta trebuie să fie. Și nu numai că trebuie să fie. Eu participat, mi-am adus acordeonul. În hotelul Royal, cred că o să ieși un hol și cântăm cu toții că n-ai văzut. Spunem cartier, care e problema? Mă, bețea unui să cânte. Nici o problemă. Să și de asta e o. Dar asta e tot. Asta e tot. Stop. Schimbați destinația. Degeaba facem un traseu mai greu sau mai ușor. Degeaba facem un traseu pe locuri mai cunoscute sau mai necunoscute.
Degeaba facem un traseu mai de gașcă sau mai de fără gașcă. Degeaba facem un traseu care să impresioneze sau să ne impresioneze. Dacă destinația este aceeași. Dar nu niciun rost este asta. Soare, dar nu cel pe care îl scontăm. Și voi ați ales scop. Scop înseamnă să-mi schimb destinația. Cum? Impresionându-L pe Dumnezeu. Lucru care se poate face numai prin rugăciune. Și doi, surprinzându-L pe Dumnezeu. Cum? Veghind în rugăciune. Mă pun și o seara să dorm. Capă două, că și nevastă mea pe mult. Câteodată se comportă ciudat. Ca să nu zică de fiecare dată. Dar într-o noapte așa mă pun să dorm și să-ți arăta un bleu. Becul strâns. Se lasă liniștea în televizor. La care auzi. Dormi? Nu. Și în timp ce a zis, nu simt că o mână mă caută și mă caută pe ochi așa. Și cum zici că îmi dormi cu ochii să se închiși? Păi bine fac să stau pe ei deschis să faci și le voi să oare dacă ar verifica Dumnezeu ochii mei sau ochii tăi, cum ar ieși? Veghem rugăciune sau dormim? Dragii mei bine, știți cum este? Încet ne duce. Poate eu nu mai repede, poate voi iubiți mai târziu, dar a avea scop în viață înseamnă să schimb destinația care să fie, să-L impresionez pe Dumnezeu și doi, să-L surprind. Păi cum zici, mă, că dormi, că ți-s ochii și pe tine, doamne, mă, cine să stau cu ei așa să bași și nu? Frămas! Și frămas! Adică jocul acesta al încărcării cu dimensiune duhovnicească trebuie să fie viu în viața ta. Exercițiul acesta spiritual în care tu să nu mai fii un om lumesc, ci să fii unul excentric, încărcat de duhovnicie, trebuie să fie cumva exact modul tău de a exista. Vă spun ceva, sper să nu fac o frăznare, da? Dacă fac, dar eu îndură, nu? Mulțumesc. La fiecare, la evenimente de felul acesta, mă întâmplă pe chestia asta de la gât. Scuză-mă, ăștia nu se mai lasă să intre, să te pună ca pe nevastă mea să plătești 30 de lei. Rege, nu? Uite chestia asta. Iertați-mă, îmi cer iertare anticipată la cei care au muncit pentru chestia asta și Dumnezeu să mă ierte pentru ceea ce urmează să spun. Văd un pahar din ăla de carton de la McDonald's cu paie. Văd o pereche de ochelari din ea pătrați cum purta regretatul care cânta. Văd un torcel. Torcel înseamnă pâlnie. Din aia, cu ajutorul căreia tot unionul în sticlă. Văd un creion, văd o pensulă de oxidat, văd un civil, văd un microfon, văd... Fiți un pic pensat în ei, dragi băieți și dragi fetăi. Doriți să vă credeți că între făturașul acesta al nostru
cei care suntem lumina Lui. Și un fluturaș din ăsta, de la lută, nicio diferență. Noi nu mai știm să facem nimic pentru Dumnezeu. Undeva, un element care, în momentul în care ochii cuiva cade aici, se trezească o idee de religiozitate, ceva, nu știu, inventați. Adică, prea declarăm deschis, fără niciun fel de opreliște, că destinația noastră nu este Dumnezeu. Nici o problemă în asta. Credeți-mă, meritați aprecierile acestei istorii și acestei lumi pentru destinația pe care o aveți. Meritați ca unii oameni de vârsta mea sau mai în vârstă să vi se închine pentru momentele de creație artistică, de pregătire profesională, de omenitatea de care dați dovadă în raport cu cei pe care îi influențați. Toate acestea le meritați cu prisos. Și dacă nu există Dumnezeu, e superativ. Dacă există Dumnezeu, unde mergem? Scop. Schimbați destinația. Impresionați-l pe Dumnezeu. Surprindeți-l pe Dumnezeu. Și în final, scuzați un film, și în final zice Pavel că lucrul acesta să-l faceți întotdeauna pe un anumit fond, cel al mulțumirii. Știi ce trebuie să fii mulțumit? De Dumnezeu, de celălalt suntem mereu mulțumiți. Știi ce trebuie să fii mulțumit? Aș vrea să vă spun în încheiere câteva cuvinte despre mulțumire. Când în interiorul, reformez, când în inefabul tău trăiește mulțumirea, se înseninează chipul. Când în oasele care trăiește mulțumirea, sunt curați ochii. Când în adâncul rărunchilor tăi, în expresivitatea lor, filtrează mulțumirea toate cele ale vieții tale, tresare existența ta iubind. Când în întâlnirea dintre Duhul tău și Duhul tău, prin această îngemânare, ia ființă mulțumirea, te atașezi existențial lui Dumnezeu. Scumpii mei, cum putem noi vorbi despre eternitate? Cum putem noi vorbi despre Scripturi? Cum putem noi vorbi despre lucrare misionară? Cum putem noi vorbi despre a duce Evanghelia lumii când genunchii noștri au uitat rugăciunea? Când inteligența noastră a uitat să-L surprindă pe Dumnezeu, veghind. Când ceea ce suntem și când ceea ce facem, suntem un furuncul plin de nemulțumiri. Și cine nu mă crede, să intre pe Facebook, pe dialogurile dintre voi. Cine nu mă crede, să intre pe site-urile pe care le-ați creat voi, în care josnicia expresională este dusă la desăvârșire.
că ești cine? Stop! Schimbă-ți destinația. Nu-ți place semnul tău. E dreptul tău să nu-ți placă. Dar cum nu spune? Tu ești fiul de Dumnezeu, ești recuperat din mahalale și culoanele sub mediocrității intelectuale. Dragii mei, respectați-vă existența. Sunteți chemați să luminați o istorie care e plină de întuneric. Și cum? Stărind de rugăciune, veghind în ea, un fond de mulțumire. Aceasta este taina ființei în Dumnezeu. Voi sunteți aceștia. Fie ca seara aceasta, dacă se poate, să renască acest semn al circulației mele și al voastre. Stop, pastore roman! Schimbați destinația. Și apoi, pe unde o fi traseul, contează și aia. Sau nu contează. Dar important este că eu și tu să avem destinația pe care o vrea Dumnezeu. Sună rău. Poate că da. Dar câte lucruri vă sună rău și în final ne fac bine. Așadar, destinația mea și destinația voastră. Impresionarea lui Dumnezeu prin rugăciune. Surprinderea lui Dumnezeu prin a fi freși în rugăciune. Și o existență de mulțumire. Ca un franc, sau dacă vreți, ca un tribut. Nu, ca un adamus la tribut, care vine din zona iubirii. Toate aduse lui Dumnezeu. Scumpul